Așadar, așa cum am spus, împreună formează unul dintre cele mai iubite și longevite cupluri de comedie din România și aș vrea să-i întâmpinăm cu aplauze și cu toată căldura pe domnul Romică Zociu și Cornel Balade. Ai lăsat microfonul la înălțimea ta? Ai rămas cu microfonul în mână, vezi? Gongule, vezi că îmi șuțește vântul pălărie. Bună seara! Da? Tati, ce faceți acolo? Vezi? V-a dat cineva interzis? Veniți mai aproape! Hai! Hai! Apropiați-vă! Hai! Apropiați-vă! Păi, copiii, voi nu, la culcare. Alo! Voi veniți mâine la grădiniță. Hai! La revedere! Bine, dacă rămâneți cu acordul părinților. Cu acordul părinților. Ia uite, mă, a făcut pistă de automobilism și atât aici. Hai, veniți mai aproape. Bună seara! Bucule, tu ai venit, mă, cuvântul ăsta, mă? A venit singur. A dat drumul Simion la ventilatoare. Hai, mai aproape, hai! Și n-am auzit aplauze. Ce-i asta? Păi am făcut atâția kilometri să nu ne aplaudați. Înseamnă ceva, vorbești mai mult ca mine. Vezi că ți-a floaca aia vântul. Ia și tu pălăria să-ți ia floaca. Mie mi-a pe dracu, că n-are ce să-mi ia. Ce dracu, ești ca aeroport de mușcă. Ia uite ce ai acolo. Oare, mama, ce părare ăsta, uite. Dar ce are, mama? Are nasul ăla să moră, zici că e pară de contrabas. Știi că pe vremea lui mică erau buletinele alea cu coperți. Ăsta tot timpul a avut buletinul deschis. Nu se închidea buletinul din cauza nasului. Nașule, eu zic că veniră Macia la Dudeștii noi, noi afex s-au dus dracu, da? Unde suntem, mă? La Dudești. Să trăiești. Puteai să spui și noi. Și eu. E invers. Și tu, deci și noi. Da, și noi. Da, să mă apuci, nu? Da, hai. Copiii aceia. Hai, veniți mai aproape că nu vă mănâncă nimeni. Bună seara, doamnelor și domnilor, iubiți prieteni. Dragii mei prieteni, venim în această seară ce a cântat Doru Țăranu cu trupa aici, Pistol cu apă. E țăran oricum. Nu știți. O să vedeți ce program facem noi, o să fie un program folcloric foarte tare. Nașule, dacă îmi dai voie, ce să-ți dau? ai față mai de țăran ca nu țăranul. Pe cuvântul meu de onoare, ți-ai pus pleașca aia în cap, scuză-mă, pe cuvânt. Ai auzit? Ce? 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 Ce pleașcă, mă? Asta e pleașcă, asta e pălărie, mă. Da. Uite, cu sticlări, cu alea. Da. Uite cum. Matale, ți-ai pus sugăcatul ăla în cap, mai tu ți-ai dracu de aici. Matale, pe mine de observație, ce pălărie. Auzi, Matale, ești guristul astă seara aici? Ce sunt eu, mă? Guristul, Matale ești? Nu mai tu ți-ai dracu, eu sunt guristul. Ce? Mai puțin spunea că eu sunt muistul aici. Nu. Nu, cer scuze, n-aș vrea. Doamne și domnilor, astăzi seară, regal folcloric. Avem și muzică bănățeană în repertoriu. Muzică tare, cântă ăsta, o să-l vedeți, e periculos. Am cântat toată ce bătaie am mâncat. Da. Cântă foarte frumos, să vezi, din gură, n-ai treabă cu el. Da. Din gură în gură. Da. Venim cu un program folcloric autentic, cu melodii culese din toate zonele. Lasă-mă să vorbesc. Da, te văd supărat. De ce e supărat? Când erai supărat așa când ai intrat. Supărat că ieri a fost marșul gay în capitală și nu m-am putut prezenta. Păi și Matale umbli la... Nu m-am invitat. La marșul gay? Da. Da? Dar ce are, mă? Păi gata, s-a dat drumul. Mai încet. Voi copiii muclesc, știu engleză? Auzi, de-a cui să știa micii de aici? Ai lor, mă, că doar ăsta-i nu știi, ce drept. În 3 ani cât să crească? Anul, acum 3 ani am fost aici. Uite, unul seamănă, ăla de acolo are mustață, seamănă cu Doru Țăranul, ăsta am stat mai mult pe aceea. Dorule, tu când suferi să moară mama, se duce până la treaba, bă. Da. Nașule, deci ai fost... Când suflă rămân fetele grabide, să mă rămân. Auzi, mă, Nașule, știi ce vreau să te întreb? Ia întreabă. Și Matale, nu te-ai dus la marșul gayilor, că a fost ăla acolo, mă? N-am putut, mă, că am avut altă treabă. Da? Și vrem să lucrăm, a fost frumos, și ce frumos a fost. Venit alea în cur gol pe voi, am nebunit a fost.
Da. Au venit unii cu mătărânga în față, s-au plimbat acolo. Da. A zis, bă, uite, asta e bogăția, pa, Doamne! Bine că a ieșit Nicușor, că am mâncat faci gura voastră. Cât m-am rugat, cu cine ai votat, mă? Zi-mă, cu cine ai votat? Batale ca așa? Nu mă, eu ți-am zis așa, era în nara aia la altă. Ce-am vorbit și eu, mă, cu tine? Bă, fii atent pe cine pui ștampila. Ce-ai făcut, mă? Acum o să trebuiască să stăm capră 5 ani de zile? Să-i dracu să fiți. Eu am zis că dacă ai făcut așa, e mucut. Că dacă îmi ziceai... Te bat toată noaptea, te bat. Îmi cer scuze. Și unde s-a terminat marșul de la București? Păi s-a terminat că în spate veneau aia cu Gaza și cu Palestina. Ce legătură avea aia cu Gaza și cu Palestina, n-am înțeles. Da, era... Da. Înțelegi? Și mai în spate era Șoșoacă. Da. Da. Mama a trecut... Dai voie să încep o poezie? Ce poezie? Am o poezie frumoasă, care sună cam așa. Tot ce știm despre femeie în istorie a fost scris, că e floare, floare rară, că e vis, că e abis, că e abis. Așa, și? Și bata continuă. Deci atât e poezia? Nu, e mai mare. Dar ai și mata strofe. Ce dracu, ți-a luat Dumnezeu mințile? Păi și eu trebuie să o compun în Dar continuare. compun în continuare. Deci cum ai început? Tot ce știm despre femeie în istorie a fost scris, că e floare, floare rară, că e vis, că e abis. Da, mă. A, pentru doamnele dedicată, cu doamne de aici. Doamne frumoasă, da. Deci pentru doamne, hai cu șoci, vă rog să nu. Zi-mă, nașule, continui sau ce? Că e leagănul iubirii, da, ce împlinește viața toată. S-a urmat și Afrodite de băieți desimbocată. A fost Eva, Cleopatra, Teodora, Ioana d'Arc, femei mari de-a lungul vremii, nu pot să nu le remarc. A fost Elena din Troia, mulți vechi, la timpuri noi, vezi Bianca Drăgușanu sau Elena din Pleșcoi, slugă sau împărăteasă, soață, mamă, chiar și soacră, dar niciuna mai celebră ca Diana lui Șoșoacă. Aplauze! Pentru cine? Pentru el sau pentru tine? La comun! Tot ce stă în umbra vremii, tot ce timpul astăzi toacă, soarele abia sclipește de sub umbra lui Șoșoacă. Ne-a schimbat destinul, starea, vine ca un pumn în bot, nu mai e nici pandemie, e Șoșoacă peste tot. Valci au ridicat reziștii, în zadar de mal se freacă, să dea piept cu uraganul gradul 5, Madame Șoșoacă. Suntem peste tot acasă, ușile ni se deschid când intră Madame Șoșoacă și nimnul de la Rapid. S-a roșit televizorul, astăzi cui mai de la moacă, stăm toți cu gura căscată, să o vedem ca lui Șoșoacă. Când pe stradă, când în casă, când pe stradă, o găsești peste tot locul, cum ia foc ceva în țară, să duce să stingă focul. Da, de 3 luni doar ciorbă rece și friptura o mâncăm toacă, nu aprinde maragazul, că ne stinge lui Șoșoacă. E așa bulibășeală când la balcă la spital nevasta nu mai gătește, învață codul penal și mi-a zis să-mi văd de treabă, la copii să-mi iau de dacă vrea să ajungă avocată ca Diana lui Șoșoacă. Pe nepoată mea mică, vor Șoșoacă să o boteze. Să murdu. Soacra mea stă îmbrăcată că se duce să o boteze. Al bătrân a scris lozincă, tu ne muma în cur de hoț și a plecat de ieri la meeting în pufoaică și chiloți. Slabele sunt ofticate. Bravo! Supărate sunt potroacă, grasele au ajuns la modă. Toți bărbații vor Șoșoacă. Unde e? E... Și toți bărbații vor Șoșoacă, da. Și să se ducă la bărbacă.
Mai aveai matale una. Stai cu gândul la... 3 băbuțe într-o băltoacă, strigă cât de ține gura, ce strigă gura? Da, gazarea jos, Iohanii, sus și o șoacă. Stau și eu lângă nevastă și aștept ca să se coacă. Poate mă lipi la noapte de o bucată de șoșoacă. Și văd un afiș pe stradă, cu mască și fără mască, spectacol ca la revistă, un popor și o... Să fie de capul vostru. Aplauze! Cornel Palade! Bravo! Adică Ciociu, poate la șensiune. Nașule, am zis că să cântăm, să facem... Vreau să începem până vine orchestra noastră care acompaniază aici. Da? O să cântăm o melodie frumoasă. Vreau să vă spun că Maestru Gogu vine dintr-o familie de rapsoși populari. Da? Tatălui a cântat la naie, la flaut. O perioadă degeaba, de foame. Da. A cântat la cucubeala, nu cum îi zice mă, La ce? la drâmbă. La strâmbă. La drâmbă. Da. Mama lui, de asemenea, este o valoroasă interpretă folclorică. Mulțumesc. A cântat la frunză, la solzi de pește. Mai du-te dracu, a cântat mama la solzi de pește. Păi n-a zis, bă, că a lucrat la Cherhana. Ce sufla în cur la pește să cânte? Nu, i-a luat un solz, îl băga în gură, mai sufla. Ce dracu? Hai mă, ce dracu. Mama a fost guristă. Da, bravo. O rugăm pe Maestru Gogu, până vin băieții cu orchestra, să ne dați și nouă un do major, vă rog frumos. Do major? Da. Mă duc să-l iau de la mașină. Deci prost, vină încoace, do major la vioară, te rog frumos. Dau imediat, că dacă știam, vă băgam imediat mai puțin. Numai puțin să-mi aranjez părul. Zici că e floaca lui Băsescu când îl punea Elena de-i fluttura aia. Numai puțin așa, că-i dau, opa, stai puțin, că nu ia. O ia mai greu, dar o ia cu a doua. De pe, ce-și dracu mă, unde le-am? Ce mai drujbă? Ce ai? Că bă, ești nebun la cap. Ce? Unde-s coardele, mă? Ce? Unde-s coardele? Păi nu ți-am zis aseară că dacă nu le plătim pleacă? Coardele de la vioară. Ah, e la Mișu cu acordionul, vine acum, Nașul. Vine acum, că le ține acolo, că era cald și se spărgea coardele, înțelegi? Păi mă, n-au venit, tu n-ai coarde la vioară, la ce cântăm? La cea târnă. Vedem. Știi tu la cea târnă? Nu știu, Nașule, dar găsim ceva cea târnă pe aici. Da. Poate poți să-mi cânti mie. Da, da. Am instrumentul la mine, Am dacă te înțeles, interesează. da. Până atunci o să cântăm o melodie a capela, Doamne. Deci avem și mormântarea astă seară. A capela în fel de a cânta fără acompaniament orchestral. A, din gură. Din gură în gură. Din gură în gură. Și eu ce cânt? La tale faci ca grupul vocal, da? Păi dacă sunt singur, cum să fac ca grupul vocal? Cânti pe 3 voci. Am înțeles. Da. Da. Dedicație specială de la domnul Nicușor Dan pentru doamna Elena Lasconi. Ferească Dumnezeu. Ce melodie? 7 băi și o vale adâncă. Aoleu, ce mai mănâncă. Înțelegi? Da, și domnilor, aceasta este melodia. Și eu ce cânt? Matale faci ca grupul vocal. Îți spun eu când intri, da? Da. Intri pe mișcare, Da. smanăs, Mare frumos. da, te rog. Da. Da. 7 băi, eu cânt în titule, eu cânt altceva. Ce scuze, Nașule? Îți fac eu semn când intri la... Am înțeles, m-a dat fără. 7 băi, taci dracu din la... Știi ce nu știu eu? La câta vale... La câta vale intru eu? La 8-a. Că sunt 7 de dreptul. Nu e nimic, intri după cele 7. 7 băi, și eu cânt taci dracu din la... Șapte băi și-o vală adâncă, 7 băi și-o vală... De la Nicușor Dan pentru doamna Elena Lasconi. Hai, daurică todă, ola o lupi mă mănâncă, daurică todă, ola o lupi mă mănâncă, hai, nu mănâncă PSD-ul. Nu mănâncă PSD-ul? Nu mănâncă pe NL-ul. Nici pe NL-ul? Nu. Dar cine hai, o mănâncă USR-ul, da. O mănâncă USR-ul, și-ai, la. Intră grupul vocal acum, bagă-te. Acum eu? Da.
Dau lim lim lim, dau lim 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 lim, dau lim lim, dau lim lim. Le-am dat prea repede, ce mă? Bă, tu ești prost? Păi așa era textul. Păi așa era, așa era. Textul era dau ling ling ling, dau ling ling ling. Era dau ling ling? Păi da. Eu m-am și mirat ce dracu dau ăștia, mă, în ziua, în amiaza, mă. Doamne, mai că... Le mai dau o dată, nașule, dacă vrei. Lasă, nu le mai da, dă-le dracu de... Am înțeles. Lasă că le dă Nicușor, Da, frumos. da. Dă-le și noi, dar nu facem atâta gândă. Am înțeles. Și acum ce cântăm? Și acum cântăm, punem muzica noastră pe bandă, să știe oamenii cine suntem. Da, bravo. Metră lăutarii, să se bucure toată populația. Să se bucure, nașule. De aici, de la Dudești, noi, Hai. să mă pun poftiți, vă rog frumos. Hai! Toată lumea! Toată lumea de bani de intrare, hai! Bine, bine! Iau! Noi suntem lăutarii cei mai buni, n-am mai mâncat de 2 săptămâni. Cântăm la nuntă și la cumetrie, de 2 luni n-am prins o sindrofie. Am mai cântat ceva pe școlea, dar n-am sub nici măcar o acadea. S-o dau pe-a mea, că nu-și cum dracu de ne pică frate, numai de la nesponsorizate. Hai! Cântăm de dor, de amor, de orice doriți, la pomeni, la meseni, divorțați și căsătoriți. Ia pe! Ardă pe cu Metra! Dă microfonul mai tare, te rog. Au și la mine, haide! Ia-uți cuvinte adevărate, iată! Credeam că o să scăpăm de velele, Ciuciu și-or să dea barosanii pulovele. Mucles, acum după 3 ani de la votare, ne dau ală și bani de lumânare. Cântăm la senatori și barosani, că ăștia este singurii cu bani. Cântăm mereu, cântăm de bucurie, cântăm orice că suntem pofelire. Hai! Cântăm de dor, de amor, de ochi, de orice doriți, la pomeni, la meseni, divorțați și căsătoriți. Hei! Hei! Băi, cum ne-am cântat asta, mă cuvântule? Băi, asta vreau să spun, băi, ai o voce matale, știi? Urlă moldoveanul matale, știi? Să simte când, că mai ai din alea de moldovean. Cine urlă, mă? Moldoveanul. Ce-i de mine că sunt moldovean? Păi ce-am zis? Cine i-a drăcut să știi? Că ți-am zis că ești oltean, mă? Uită-te, mă, ce față ai să mă rog, zic că te-a dus apa. Mă, ce mă dracu în oglindă? Că din cauza ta s-a surpat mina la Pride acolo. Ai auzit, nașule, că lumea aici nu mai scrie pe poartă avem câine rău. Dar ce scrie? Scrie avem moldovean în gazdă. Aplaudați-l, că e pricinos ăsta, vă rog frumos, aplaudați-l. Nu lăsați, că se supără trecut pe mine. Ce-a râs lumea să mă. Sunteți peste tot, să ne puneți dacă ați trebat rău. Păi ca voi, O comună. să mă sunteți ca Coca-Cola peste tot. Eu m-am luat de tine că tactul când a văzut Franzelă prima dată, a mâncat-o cu pâine. Și ți știai, dracu, nu mănâncă castraveți murat ceaușeni. Cine, noi? Pretențios ăștia. De ce nu mâncăm? Că nu vă încă pe capul în borcan. Hai să ne luăm la mișto. Nu, nașule, nu, n-am zis să te iau. Ai auzit? La o nuntă de moldoveni, știi cum îți dai seama care este ginerele? Cum? Care are Adidas și mai noi? Moară, n-are rost pe ei să te îmbraci, să mori în aceeași pereche de Adidas. Dă-o drecu de aceea. Lumea să mai șmecherește, să mai... Zi-bre că te ia la mișto și nu zici nimic, tragi capul cu păpușoara acolo. Păi și ce, ăla-i moldovean? Normal, După ce l-ai cilit? după șapcă. Păi cuvântul tău. Da, s-a măritat în zonă aici. Le place. E sfect la ieftine. Azi-mă că te pricepe al dracu la toate. Am o întrebare pentru tine. Da, Bă, tu știi cum face Olteanu testul de sarcină? Testul de sarcină? Da.
Păi normal, o duce la ecograf. O duce pe dracu. Păi și cum îi face? Cu prazul. Cum cu prazul? Îi bagă prazul. Dacă este prazul mușcat, înseamnă că o semn că e gravidă. Colap, nu? Și dacă e mușcat la ambele capete, are genul. Bă, dă-mă dracu, al dracu, ce s-a șmecherit. Auzi, mă, nașule, vreau Dom'le, și ai dracu de mici, din măsă mănâncă praz. Mersi, da. Auzi, nașule. Praz și dragavei. Dragavei. Să mă iei. Mă iei mai încolo. Auzi, nașule, să spun ceva, la noi acolo, lângă Craiova, Așa. e o zonă unde îi îngroapă pe olteni cu fața în jos și cu fundul în sus. Bă, mai dă-i. Să mor eu! De ce, mă? Ca să-i pupe în curea care vorbesc de ei. Dar nu mult. Ușor așa la suprafață să nu le luați în seama. Auzi, mă, și dacă nu vă pupă nimeni, cum faceți? Adică? Vă pupați între voi sau cum vă pupați? Vă știți de ce îi îngroapă cu curul în sus? Nu știu. Că nu aveți locuri de parcare pentru biciclete în cimitir. Aoleu. Că până acum veneați la cimitir, aruncați bicicleta pe mormânt, așa. Și acum? Stricați florile acolo. Așa. Acum vine unul cu bicicletă, o bagă în cur la mort, vă simțiți bine, n-aveți... Te pomenești că bătrânul avea niște apeluri pe treburi. Mie îmi spui, hai că a venit vremea voastră. Tot timpul ați vrut să aveți ceva în fund, acum aveți mâncat la gura. Să trăiască șeful nostru, doamne. Dar ce ai, mănașule, că e drăguț? Astăzi a fost la o conferință sau l-au pierdut pe acolo. A, nu știu unde era? Da, nu știu unde era Nicușor. Era în spate, să juca copiii cu lopățele cu alea. Făcea asta... Făcea pipinisit, ce cum? Nu, făcea bugetul României pe următorii 5 ani. Da. Păi nu, că-i face acum, nașule, că ai auzit? Ce? Vor să mărească pensiile, gata. Cui? Gata, bă, e aia. Și acum pentru pensionari, ia uite că aici s-o grămadă pensionari, v-a pus Dumnezeu mâna în cap. Dă lege acum. Ce lege? Să moră, a vorbit, a zis astăzi. Dă la pensionari, ăla care o mierlește, Așa. dacă ai merlit, îți face înmormântarea gratis și îți face și statuie. Să mor, dar Cum îți facem o statuie? îi bagă jumate în pământ și da, partea de sus le dă cu var. Înțelegi? Și prin aprilie, când e musca aia de căcale, mai dă o bidinea, înțelegi? Bravo, și nu te duci? Nu te duci? Păi tu ești pensionar, du-te dreptule. Păi ia și de pensionarii care... Te-a mort, adică... Te-a mort, te bagă la comun. Bravo. Ai înțeles? Gata. Le mărește pensiile, acum ăsta va fi nou trend. Bă, dă-ne dracu de aici, că încep să mă supăr. Ca să mă deranjează ceva. PSD-ul cât a fost la guvernare? Așa. A făcut ceva, nu? A făcut. Bă, a mărit salariile la doctor. La doctor le-a mărit, da. Și atunci. Da. Bun. Când le măresc ăștia la asistente? La asistente nu le mărește. De ce? Le dau doctorii din cele mărilor. Când? În tura a treia. Eu știu când le dă. Le dă. Să ai răbdare că le dă pe rând. Și nici la profesor nu măresc acum. La profesor deloc. De ce? De-aia că ăștia sunt sensibili, nu au avut bani niciodată și le e frică că dacă le mărește salariul, moare cât un profesor. A zis că le dă așa etapizat, pe 20 de ani să aibă bani și morți. Înțelegi? Asta e. Dom'le, eu am o perioadă foarte bună, să zic. Pe cuvânt? Pe cuvântul meu. Adică? Eu sunt mulțumit așa cum este. Adică? Eu chiar vreau să-mi refac viața, nu ți-am spus. Nu mi-ai zis. Nu. Vrei să-ți o Și refaci? că te-am rugat eu să mă servești cu ceva. Da, păi, Da. da. Am cunoscut o doamnă acum. Da? Da. Foarte frumos. Bravo. Mioara o cheamă. Mioara. Bravo. Mioara, vreau să... Bravo, Cici. Aplauze pentru Cornel. Își reface viața. Bravo. Vreau să mă Își recăsătoresc. reface viața și schimbă și fața. Ți-o dai la toți. Nu e nevoie, doamna mă iubește și așa. Ai probleme Are ceva? că- Nu. Ce probleme? Am fost la doctor. Și ce a zis A doctorul? zis, tataie, stai liniștit. Ești pe ducă. Ești tâmpit. Ce ți-a zis? Mi-a zis să stau liniștit, că impotența nu se instalează din prim. Adică cum? Să lasă să te faci de rahat de vreo 2-3 ori, după aia te lovești. Am înțeles. Pregătit, da. Da, bravo. Vreau să spun că am cunoscut-o la taxe și impozite acum. Da. Da, serios, da. Așa. Da, stăteam la coadă, stăteam acolo. M-am înfipt un pic în ea, că mă împingea un bou de la spate. Te-ai înfipt în doamna? Da, ea a simțit, s-a lăsat moale. Și am simțit că e îndurerată. Mi-a spus că e tristă, că i-a murit pisica. I-am spus, doamnă, vă înțeleg, și mie mi-a murit motanul. Înțelegi? Și de aici ne-am cunoscut. Bravo, Da. Cici, bravo.
Deci știi bombă. Da, am vorbit și cu vecina noastră, cu Madame Popescu, vecina noastră de scat. Da, doamna Popescu. Da, și mi-a zis, maestre, dacă sunteți atenți, nu aveți probleme. Hai, mă! Da, sunt 3 faze clare. Adică oricine, dacă aveți probleme, 3 faze. Prima fază. Care e prima? Că sunt curios și eu, știi? Prima fază e când se îndoie de la jumătate. E faza a doua când se îngrămădește la intrare. Și mai e faza a treia când intră mai mult în tine decât în ea. Tu la ce fază ești? Eu mulțumesc lui Dumnezeu, sunt la faza a doua. Am scăpat, n-am probleme. Bravo, Cici, ești la grămadă ordonată, bravo. Păi nu, că ți-am rezolvat. Te-am rezolvat. Nu mă ce să mă rezolv, că luam la până acum. Ce? Ada, chinezul zglobiu, n-ai luat niciodată? Nu, n-am luat. Fiolă mică, 10 ml. Apropo, care luați Viagra cineva? Careva? Aoleu. Domnul cu părul alb? Serviți? Nu, Viagra, nu. O să aveți matale, nu? Mata cu șlacul, nu mai Viagra? Doamna e tinerică, e sprinter, n-ai nevoie. Și ce vroiai cu asta? Nu, dacă ela e târșă să ia de la farmacie, să vorbească cu doamna să le dea albăstrica cucului. Doamna știe despre ce este. Bravo, cucule. Și eu... Bravo. Foarte mult. Auzi, nașule, eu m-ai rugat de chestia aia, te-am rezolvat, am luat ceva, bombă pentru matale, mi-a dat ăla, mi-a zis, dom'le, eu i-am spus de problema matale. Că e mai leneșea un pic, că se uită mai mult la pantofi decât la șapcă. Cine, mă? Aia a pierdut, matale, aia de... Mai du-te, drepule, se uită la șapcă de înțelegi? Mi-a dat ăla ceva, bombă. Este ultima strigare pe pământ acum, la ora asta. Mi-a zis, dom'le, spune omului când o ia să stea cu frâna de mână trasă. Mi-a zis... Păi hai, chiar îmi trebuia că merg să mă întâlnesc cu Mioara. Păi, uite, asta e. Ce e mai nou pe piață? Cum se numește? Turbojet XPL 500. Auzi, mă, dar de ce nu mi-ai dat-o mai devreme? De ce nu mi-ai dat-o mai devreme? Păi de ce? Stai să aștept ca prostul aici. Păi, bănașule, știi de ce? Știi de ce? De ce? Păi întâi am fost să duc medicamentele lui tata lui bătrân, înțelegi, până să vin, și după aia ți-am adus și ție medicamentele, nu? Păi să puțin, dai în dragostea mea. Îmi cer iertare. Nu puteai să vii să mergi primul test la taxul primat. Îmi cer iertare, nașule. Mare mașină și pleacă și pe mine mă arată. Nașule, gata, păi ți-am adus ce e mai bun. Este bombă. N-ai văzut așa ceva. Turbojet XPL 500. Mi-a zis ăla, bă, nașule. Mi-a zis, dom'le, stai pe fii atent că e rachetă. Mi-a zis așa, 3-4 ori pe zi. Pop, pop! Serios? Deci de câte ori e nevoie poți să... Ce vorbești, bă? Big Pharma, da, dragă. Da. De unde o aduce asta? Da, o aduce din Nepal. Din Nepal? Din Nepal, din Tibet nu ai nimic? Are și din Tibet, dar nu acum n-aduce. Am înțeles. Ăsta, se ia. Bă, îți mulțumesc. Da. Te pup, te iubesc. Te pup și eu. Am plecat. La revedere, du-te. Mă duc la Mioara. Du-te la Mioara. Am pupat la... Du-te, mâncana. Bravo. Aplauze, bravo, copule. Băi!
ce faci? Știu, frână de mână. Nu, banii pe cartușe. Banii pe cartușe? Da, bat, 300 de euro. Cât, mă? 300. Tu ce mă dracu de... Ce nu e mobilă de bucătărie? 300 de euro? Bă, dacă vrei bombă, bombă, ce vrei? Îmi dai sau nu-mi dai? Bine, mă, îți dau. Nu pot să-ți dau numai jumate? Deci și jumatea mea pe cine o plătește? Păi să plătească și doamna. Doamna nu se bucură. Ba da, nu știu, ai dreptate. Dă-mi coace, hai. Dă-mă coace și hai. Ia cartușele și du-te. Hai, dă-mă, hai. Hopa! Penelopa! Du-te, pac, să fii sănătos. Vine iubirea mea! Du-te, nebunul meu, bine, dracu, fă frumos. Aplauze. Rămânem ca în curva pe asta. Ce vrei? Mai am o problemă. Zi, ce problemă ai? Nu vrei să-mi citești puțin prospectul? Că n-am luat ochelarii de vedere la mine. Păi, dă-mi coace. De citire i-am numai pe ăștia de depărtare. Și ca să nu am probleme când mă duc la domnul. XPL 500 este un medicament naturist. Bun, foarte bun. Deci nu are contraindicat. Se ia ori de câte ori este nevoie. Bravo! Ai problemă? Hop! XPL 500, Da. ori de câte ori vrei. Bun. Se ia după masă. Poftim? Se ia după masă. Nu e bine. De ce? Pe mine după masă mă ia somnul și nu mai merge de păsăric. Spui că mănânci și tu jumate și spui că ești la dietă. Da, am înțeles. Da. E efect rapid și iminent. Adică ai luat-o... Am luat-o și am plecat. Vine iubirea mea! Du-te, fă frumos, aplaudați-i pe asta. Rocea, zi. Ce vrei? Și eu nu mai luat niciodată. Așa. Dacă n-are efect acolo și mă fac de rușine față de Mioara, Adică și ce vrei să faci? zic să iau una aici, să vedem dacă are un efect. Păi da, pe scrie clar. Efect puternic și iminent. Ai luat-o, hop, iau, da. Se suge sau se înghite? Cum se? Se suge sau se înghite? Se înghite, eu nu știu ce. Se înghite după ce se suge. Hai. Hai, băiat. Hai, nebunul meu, hai. O ia, că în general Ăla că răspunde. imediat. De-te mai încolo să nu mă lovești. Nu mai e puțin. Te sunt chinuții, ce vrei? Ce? O agit. Agito. Agito. Ha? Ha? Simți ceva? Ha? Nimic nu. Acum simți? Mi-am morțit mâna puțin. De ce legătură are mâna cu Păi aia ziceam și... prefectura? Aia e. Ha? Hai, băiat. Hai. Să mai zgudui puțin. Scutu-i un pic. Hai. Ha? Pune seama că ești defect rău. Eu zic să mai iau unul. Ori de câte ori e nevoie, nu? Ori de câte ori este nevoie. Pe ce ăla e prost care a scris acolo. Bravo. Mai iau una. Bravo, corect. Ia și pe mama ei. Ha? N-are cum să nu. Ia, haide! Acum pleacă. Ia! Haide, mă, dracu, de aceea! Știți în instalația, dracu. Ușor că dărâm stâlpii, stai, lasă-le. Mamă, mâncați aș gura. Ești defect de mică, cred că. Ha? Ceva? Simți? Ha? Păi știți ce mă deschep? Ha? Și astea au rostul lor, bă, medicamentele astea. Adică? Nu poți să le ia, stai, te uiți la un stâlp și deodată se întâmplă ceva în față. Nu, un pic de atmosferă, știi? Un pic de muzică, de... Nu știu, o lumină semi-obscură, așa, știi? Un blues, nu? Bă, un pic de tandrețe, da? Auzi? Ce? Vrei să mă mângâi un pic pe ceapă? Acum? Poate... Ce faci? Stai demne. Cum vrei să... Vreau un pic de tandrețe.
Mă uit dracu să nu vină cineva să ne vadă înălțuiți ca pâine aceea. Adică nu suntem de-aia unicușor. Dați-le dracu! Uite-ți în ochii mei. Vreau un pic de tamură. Ce? O să te pup un pic. S-ar cupi cu Andrei, cu te mănâncă șoriciu acum. Lasă-mă în pace, zi! Dă-i să mă zi! Zi ceva! Nu. Du-te și mai plimbă! M-am dus să mai plimbă. Da! Eu zic să mă luăm. Du-te dacă de ce vrei să găurești cena? Păi n-are cum, am luat mai ori de câte ore spre nevoie, nu scrie așa. Bă, mai au una, două, n-are cum. Mai au una, că... Dom'le, ce una dată, nu? Ce? Mi s-a umflat pe mine? Da, da. Ia-o, ia-o! Și vezi, ia! Mă duc un pic în spate să vorbesc cu ea. Du-te, du-te, ușor, ia-o pe scări, du-te în spate, vezi, ai grijă unde vorbești cu ea. Ha? Zi! Ha? Ha? Cornele? Simți ceva? Turbojet XPLC 100 este cel mai puternic laxativ. Da medicamentul lui tata. Cornele! Simți ceva? Ce? Ce? A luat-o, mergi încet! Adunat, tata, adunat! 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 Ce? Ce simți? A luat-o! Ce simți? Mi s-au strâns bucile. Ăsta e primul impact. Da, gata. Înțelegi? Ține-o ușor. Da, o ține, ține. Da, am plecat. Ai plecat? Da. Hai că merg și eu cu tine. Mergi cu mine la femei? Dacă e ocupat la bărbați, merge și la femei. Hai, ține-o! Aplauze! Cornel Palade, aplauze! Nebunul din Santa Fe. Bravo! Băi, și ce vreau să te întreb? Da. Zi, bă, ți-a venit curentul lunile astea? Mi-a venit. Să moară PPC. Cum e? 1500. Ai grijă că de la întâiurile nu-l mai subvenționează. Și ce, să scumpește? O să fim fericiți. Nu, plătim 4.000, eu vând casa, măcar că ne-a... De ce vinzi casa? Ca să plătesc curent. N-am dat drept. Tocmai de aceea ne-am gândit să facem o melodie din asta manifest pentru ăștia care ne conduc. Da, să-i felicităm și să-i lăudăm împreună. Da, vă rog frumos, unde e pauză, Cântați! Să nu mă cânte. Ba da, lasă cânte. Lasă-mă să nu cânte, vezi de treabă. Cântați ce vă vine prin cap. Da, nu, ce rimează. Ce rimează, da. Atenție, maestre, iar am o zi grea. Iar am o zi Hai dură. de mama ta. Hai, dă-i drumul. Hai, pe ea, ai găsit-o? Dă-i drumul. Hai sus, mai tare, hai. Iar am o zi grea, iar am o zi dură, n-am avut să dau bani de la factură. Am venit curentul și îmi vine să le dau prin gură. Wow, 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 am prins 2 ani de pandemie, m-am operat și de hernie. Și când ziceam că e mai bine, veniră rușii peste tine. 7 din 7 muncesc mai de mine. Noaptea nevasta trage de mine, soacră la strigă de dimineață. Scoală robică, du-te la piață, dar du-te, iar am o zi dură. A venit și gazul, dublu la factură. Vine să plâng și să le iau totdeauna. Iar am o zi grea, iar am o zi dură. A venit și gazul, dublu la factură. Vine să plâng și să le iau totdeauna. Haide! Dansul foamei! Așa nebuna mea! Este și... Bine, bine!
Chiațociu! Mersi, Doamne, fratele. mersi, bravo! Bravo, bravo, ce asta e? De ce te uitai așa la mine? Ciudat așa un pic. Vezi, al meu lasă-l mai jos că face microfonie. Așa, te uitai ciudat la mine. De ce te uitai? Cu cine votăm? Nu-ți fac nimic. Ce-am vorbit eu? Mi-ai arătat greșit. Așa s-am arătat eu. Păi, că trec repede 5 ani. Așa e, Gugule, toate trec. Da. Vezi că ești obosit. De ce s-au marcat alegerile astea? Ce? S-au marcat alegerile. De ce? Că ce? Ai pun sub ochi, ai suferit, ce dracu? Am suferit? N-am suferit. E strâmb la față, ce cu Nu tine? sunt strâmb de asta, mănașule. Nu dormi, nu... Ba da, dor, dar nu pot. Cum nu poți? Păi nu pot, că am un coșmar de 2 zile de mă la mama, dracu. Cât e de mare? Băi, coșmar, mănașule, nu e de joacă, bă. Bă, pe cuvânte de 2 minute, vă spun să pomeniți, dați pomenit în viața voastră, nici la Dudești aceea. Uite, ajung acasă, pun capul pe pernă, dorm, unde crezi că mă trezesc noaptea în vis, mănașule? Gugul, ce mănâncă o fată aia? Nu știu, mă, că să-și gură, că mănâncă de când am intrat. Ce culoare are alba? E roz. S-o rost tu. Așa, și? Și adorm. Și unde crezi că mă trezesc noaptea în vis? Unde Gugul? De nebun să mă ia dracu, în gara de nord. Așa. În gară. Și toată lumea În se gară. Păi aia mă întreb și eu, toată lumea se visează la Dubai, la Monaco, că dă la voci și eu mă filmez în gară. În gară. Stau în gară așa un pic, până apare unul înalt de 2 metri, se uită în ochii mei și îmi zice, auzi mă, ce câții mă te faci în gară? Nu s-a zis, mă? În câții mă? Ori mâncam cu... Pe cuvântul meu, nașule, m-a deranjat lucrul ăsta, băiat trecu. Deci a zis ce câți În câții mă, da. Și zic, bă, să nu-mi bag în seamă că era tita mai Namila, m-am dat să-mi torc, zice, bă, în câții mătii cu tine vorbesc. Ea și-a zis. Ea mi-a zis, da. Înțelegi? Auzi, mă, stai puțin, stai. Ce? Nu, că am dat să fug, înțelegi? Așa. M-am gândit, bă, dacă fug, avea niște palme, zicei că sunt capace de WC-ul, înțelegi? Îmi dă dracu una, îmi schimbă mersul. Înțelegi? Și zic, plec puțin, bă, stai pe loc în gâții, mătii că te sparg. Înțelegi? Mă, mă aduce dracu de aici. Ce? Păi spunea roman gâțină. Mie. Păi și de ce răzbun spre mine? Păi dacă vorbesc cu tine, cui să zic în gâții, mătii? Păi eu eram în visul tău, bă, nebun. Nu erai. Păi și ăla n-a arătat spre tine. Ziceam gâții, mătii, de aia. Păi era vorba de măta, nu de mama. Păi și cum să zic, în gâții lui mama? În gâții lui măta, dacă nu spun eu în gâții mătii. Și la un moment dat îți zice, auzi, bă, ia treci pe linia întâi. În gâții mătii. Nu mi-a mai zis. Și îmi zice, vezi garnitura asta de tren? În gâții mătii? În gâții lui mama, înțelegi? O iei și o împingi de aici până la Brașov. În gâții? Bă, nașule, m-a speriat, am zis, bă, o împing. Am împins-o, am ajuns la Brașov cu garnitura, în gâții lui mama, și zice, acum o împingi înapoi la București. În gâții lui mama. O iau un pic, ajung la București, nașule, și acum zice, în gâții mama, zice, acum o împingi înapoi la Brașov, în gâții lui mama. Ajung la Brașov, zice, acum o împingi garnitura înapoi la București. La București, zice, acum mergem înapoi la Brașov. Nașule, toată noaptea am împins la vagoane, București, Brașov, Brașov, București, București, Brașov, Brașov, București. Când m-am trezit dimineața, ce crezi că făceam? Ce făceai? Ce crezi că făceam? Împingeam mobila prin casă. Copiii plângeau că se speriaseră, câinele mi intra să-l pur jumate de frică și soacră mi-a dădea cu un busuiu, cu un frunte, zicea că sunt posedat. Să împingi vagoanul noapte întreagă, dă-mă dracu de aici. Bucule, ai fost la doctor. Am fost la doctor, nașul. Și la pupă. Și la pop. La vrăjitoare să-ți dea de sperietură. Să-mi dea de sperietură, de umflătură. De ce dracu să-mi dea? Auzi, mă, cum dormi tu noaptea? Noaptea cum dormi? Normal. Bine, normal. Pe ce parte dormi? Pe burtă. Pe burta cui? Pe burta mea, pe cui e burta. Dormi prost. De ce? Culcă-te, bă, pe dreapta. Păi pe dreapta ce are? Păi eu dorm numai pe dreapta. Păi și ce s-ar Păi întâmpla? sănătos. Adică? Uite, eu aseară mă duc acasă, m-am culcat pe dreapta. Aha. Nu te chinui, am adormit imediat. Hai, nu spune. Jur.
Cum am adormit, a început vis. Ia uzi. Băi, dar ce vis? Panoramic. Hai că mă faci curios să Băi, panoramic, 8K frumos. Netflix. Așa, zi. Nene, filme, zi. Cioc la ușă. Cine crezi că e? Doamna tale? Da. Cioc la ușă? Da. Cine dracună? Simona Senzual. Simona Senzual? Aia cu stânțe și cu bucile alea. Prea drept, să fie. Ce căută la mata? Să-ți facă curat? Da, să facă curat în suflet. În suflet? Și am luat-o, Gogule, știi că s-a luat. Ai luat-o, mata? Și m-am băgat și dă-i. Pe casă, pe masă, pe fotoliu, pe pată și dă-i. Și dă-i, firea mea. Mă, și când am încins-o acolo. Și dă-i, și dă-i. Și i-am dat. Nașule! Ce eu? Cât? O jumătate de oră. Rău! Eu al dracu de pe chinez, mic, cu el. Târâși, nebunule. Pe chinez. Da. Și? Pe ce am apucat să mă odihnesc? Ia cioc la ușă. Ia cioc. Zic, intră. Ia uzi, tată. Băi! Cine crezi că intră la mine în casă? Cine mă naște? Cine? Ianca Drăgușanu. Ianca Drăgușanu la matale. Unde dracu am căput? Că mata e garsoniera aia, are 2 metri aia. Aia mă umur, că e lunga dracu, știi? Adică? Urcă sus, pupo, dă-te jos. Pupo, sus, pupo, jos. Pupo, sus, pupo. Pupo, sus, pupo. Pupo, sus, pupo. Nașule, dar, ia stai aici. Pe ce mata o pup și jos? Dar ce are, mă? Nu pup locul de muncă, du-te, dracu. Și-am luat-o. Așa e că să-l pup dacă le ești de jos. Și-am luat-o, și dă-i, pe masă, pe spate. Și dă-i, și dă-i, și dă-i, și dă-i. Băi, și când am prins... Stai, bă, dă-i! Mă găurești pe mine, că mai acolo. Vreau să-ți arăt. Lasă, bă, mea arăta, lasă-mă pe și dă-i, și dă-i. Câte? 45 de minute în cont. Nu mă treacă ce noroc care și un pic vagoane. Așa? Și? După 45 de minute zic să mă odihnesc puțin. Așa, gata? Stăteam așa pe spate. Normal? Suflam în ea. De ce? Că se tocise. Și erau cioc la ușă. Ia cioc! Zic, intră. Hai! Cine crezi că intră? Salvarea! Dar cine? Cruduța tâmpitul. Cruduța, gata! Cruduța. Gata, știu! Da. Și cum a intrat ailotul? Și dă-i, frate, mă ăsta, dracu! Pupo sus, pupo jos, ardo sus, ardo jos, și dă-i, da, mă, dracu, cu mama ei! Ce și dă-i, bă? Ce? Ce și dă-i, bă, și dă-i? Ce? Cât să dă-i, bă, nebunule? Păi ce-ți robot, bă? Păi și ce-ai făcut? M-am dat-o afară din casă, bă. Ce-ai făcut? Am dat-o afară din casă. Păi cum să o dai afară din casă? Eu nu sunt prietenul matale? Da. Păi nu puteai să-mi dai și mie un telefon? Păi s-am sunat și tu erai în gară, l-am prins vagoane. Aplauze, Cornel Palate. Bravo, public extraordinar astă seară, Cornel Palate. Domnul Cățociu, aplauze pentru dumneavoastră. Ne bucurăm că ne-am reîntâlnit din nou și vreau să vă spun acum, dacă vă duceți la mare, că începe sezonul, vrem să tragem un semnal de alarmă pentru familii. Familiile mai tinere, pentru că au apărut niște nenorocite, niște arătări care sparg familii. Dom'le, în primul... Mamaia să nu vă în eforie, duceți-vă că sunt numai pensionare. La Mamaia, nenoroc, toate familiile s-a despart. Zic, Cornele, ce în primul rând nu se merită la Mamaia, că a făcut plaja aia lungă. Așa și? Pe are 2 km. Și ce? Până ajungi în mare, te piși pe tine. Da? Da, și a apărut un nu lăsați bărbații singuri. Singuri, nenorociți. Însoțiții. Da. Dom'le, au apărut niște fiare, niște specimeni. Nenorocite. Niște entități extraterestre. Da, da. Ceva așa, cu niște țâți, așa. Wow! Da, buci. Niște, înalte 2 metri. Ce grea până la gât aici. Au buzele alea, zici că sunt vetuze de desfătat cu ce dracu. Zici că sunt sarmale de la... de aici, de la Dudești. Ălea cât pumnul să fie. Cât pumnul așa. M-am mâncat una, m-am săturat. Ce vorbești? Auzi, nașule, dar spune la bărbați ce le face. Pe aici e nenorocirea mea. Cum îl prinde, îi suge plinul cu tot cu carte. Ale dracu, nu! Da. Nu, ni s-a întâmplat vara trecută de 2 ori. Rău. Și vrem să mergem și anul ăsta. Tocmai de-aia vrem să tragem un semnal de alarmă și să vă dedicăm o melodie ca să știți ce aveți de făcut la mare. Maestre Cucu și Pupăza, varianta rock. Rock. Hai! Hai! Ia! Hai și acolo, nu stai, hai! Că stai și jos.
dimineața, frățioare, cirip și pa, când e nevasta la mare, cucu, așa-i plină de femei, cirip și pa, de ce dracu să mai ierbe? Lasă-mă, nevastă, lasă-mă să mor, pe plajă la eforie și cu mușchi. Lasă-mă, nevastă, lasă-mă așa, lasă-mă mâncă-ți gura, ca mă dăm la ea. Balade e poet, ăsta așa e pasta la mare, zi-mă. O iau fiindcă o iubesc, cirip și pa, vreau să mă înveselesc, cucu și cu păza. Când de dracuțe se miră, cirip și pa, din bărbat ajuns că milă, și cu păza. Lasă-mă, nevastă, lasă-mă, ce eu, dar domnul a dispărtit ce nu de mă. Păi cum dracu să râdă la capos că milă toată vara, așa e, ia copilul, ia-o pe mama, ia cățelul, ia cutare, n-am mâncat mama, ia-o pe dăta, ia-o pe nebun. Hai! Să vă spun ce-am pățit eu cu nevastă mea, fii adevărat, ia zi eu, ia-o. Într-o zi m-a prins cu mâna, cirip și pa, te o pupăsă la una, cucu, și pupăsa, stai nevastă, nu da tare, cirip și pa, o țineam ca să nu zboare, cucu, și pupăsa, lasă-mă nevastă, lasă-mă să mor, pe plajă la eforie și cu mușchiul gol, lasă-mă nevastă, lasă-mă așa, lasă-mă mâncați-aș gura, că nu mă dăm la arte. Dar și pe fetele mănâncă, știi? Da, te văd cu nevasta la mare, stau cu ochii calare pe tine. Strânțe-te de ea. Nu te mai uita ca proasta, cirip și pa, nu vezi că sunt cu nevasta? Și se supăra de la cirip și pa, și ne bate cu umbrei la cucu și cu păza. Lasă-mă, nevasta-șule. Ce eu? Ai văzut cum vin ale dracu să pună prosopul pe plajă? Rușinaș. Așa vin, hop, hopa. Cu bucile la tine să înceapă scandalul, familie. Mai pleci la masă, pui prosopul, zici că e puiet. Dar mama aia să nu te duceți în moarte. Ia-uzi, unde dracu să te duci? Cirip și pa, că pe plajă nu mai puci. Și crașiță ți-e goale, cirip și pa, te măgă în dambrare, cucu. Bănașul, când îți arăta toate drepte ca părul, zici că e mușcă din grea. Bine, domnule, hai! Haide! Hai la mare, ia! Hai numai! Hopa! Ce m-am învățat, iau și cirip și pa, cu una m-am încurcat, cucu, cu păza, m-am umflat ca cu pene, cirip și pa, și-am plecat fără izmene, cucu, cu păza, lasă-mă nevastă, lasă-mă să mor, de plajă la eforie și cu capul gol, lasă-mă nevastă, lasă-mă așa, lasă-mă mâncați-aș gura, că nu mă dam la hai, haide! Ultima strofă, atenție! E numai pentru doamnă, mai ușor saxofonul. Atenție, doamnă, ia-o-ți! Dacă te bate năpasta, cirip și pa, tot mai bună e nevasta, cucu și pupăza. Mă iubește și mă știe, cirip și pa, și-mi dă și pe datorie, cucu și pupăza. Iartă-mă, nevastă, iartă-mă că mor, nu mai vreau la eforie, nici cu capul gol. Iartă-mă, nevastă, hai da să trăiești, iartă-mă, mâncați-aș gura, rămâi la București, bă! Cornel Palate, Romica Ciociu și aplauzele noastre pentru dumneavoastră. Un public extraordinar. Îi mulțumim domnului primar și vă mulțumim și dumneavoastră că de fiecare dată de câte ori venim aici. Mulțumim Prodatina și Prodatina. Să rămână felii. Da, și toate cele bune. Și vrem să vă urăm și să vă transmitem că vă iubim foarte mult. Pentru că noi nu putem trăi fără
public, adică fără dumneavoastră, și nici dumneavoastră nu puteți să trăiți fără noi. Tocmai de aceea ne închinăm în fața dumneavoastră și vreau să vă spunem că anul ăsta, împreună cu bunul meu partener, facem 35 de ani de când suntem împreună. Da, o să vă transmitem pe Telegram. Și acum, dacă a ieșit Nicușor, dă mână încoace, o dăm pe față, că pe spate nu mai merge. Cornel Palate! Romică Țociu, căutăm nași, vrem să ne căsătorim. Tu te mireasă, că tu vrei să fiu mireasă.